Bună ziua! Bine ați revenit pe canalul meu. Astăzi, de asemenea, voi lucra în art journalul meu. Asta așa ca să mai fac un pic de practică cu acuarelele, cu tempera, cu guaș. La fel ca în videoul precedent, art journalul meu nu are pagini foarte groase, așa că am dat un strat subțire de gesso grund, cum vreți să-l denumiți, și am dat un strat de culoare foarte, foarte light și nu știu ce o să fac în continuare, dar mi-aș dori să folosesc culori care să se integreze bine în acest fundal. Și așa că am impresia că voi merge pe nuanțe de roșu, siclam, poate un pic de lila, habar n-am. Așa că haideți să vedem ce avem noi aici. Deci mă voi opri aici. A ieșit ceva mai sinistru, dar îmi place. Îmi place, practic trebuie să ghicești cam ce reprezintă. Îmi place foarte mult cum se vede transparența grundului de dedesubt de acuarelă și l-am lăsat să se vadă. Îmi place foarte mult. Poate dacă mai lucram un pic aici, dar nu, cred că rămâne așa, doar să sugereze un chip, ceva acolo. Aici avem ceva mai vizibil, practic aici cum am văzut eu, la fel, doar că trebuie să te uiți foarte atent, deci va rămâne așa. Aș mai fi adăugat un pic de alb undeva să le echilibrez, dar
Cred că... Vă mulțumesc că ați vizionat, apăsați butonul de like, subscribe și distribuiți. Să ne revedem la următorul video. La revedere!